Salutare, bine v-am găsit la un nou vlog. Bine ne-am găsit. Astăzi o să ne jucăm Am-Nam. Ok. Da. O să avem 20 de întrebări. Da. Deci, hai să începem cu prima. Ok. Am vomitat de la băutură. N-am. Eu n-am băut niciodată băutură. Bine, am băut Am consumat marijuana sau ce? Bă, asta nu știu să citească. Am consumat Am-Nam a avut o pernă de o noapte. N-am. Am băut alcool înainte de a împlini 18 ani. N-am. Doar fără. Doar fără alcool. N-am fumat. Vă 2, 3. Nu, am fumat o țigară odată. Dar după aia am căutat și nu-i bună, nu vă băgați în gură. Nu o băgați, vă face rău la plămâni. Și eu am încercat, dar nu, eu am încercat la un aparat când eram în Grecia. Dar a fost un an în urmă. Era din ăla de fuma, știi? Hai. Da. Ok. Am scuipat persoana cu care purtam un dialog. Da, eu mai tu. Mai scuipam uneori sau dușeam așa. N-am stat trează mai mult de 48 de ore. Nu! N-am. E imposibil, un om n-are rezistat atât. Bine, da. N-am lovit mașina. Nu. N-am. Bine, am atins-o, dar nu ne-am lovit. Da. Sau ne-au lovit pe noi, sau ne-au culcat. N-am fost dată afară dintr-un club. Asta cred că... Nu, dar poate asta o să se întâmple în viitor. Da, nu știm. Viitorul le știe pe toate. N-am fost excitat într-un loc public de cineva. N-am. N-am făcut baie în piscină îmbrăcată. N-am. Nu. Niciodată. Stai, acum urmează 12. Ok. Stai, la 12-lea suntem. La 13-lea. Ăsta nu o să-l citim, nu putem să zicem. N-am donat sânge. Am. Nu. Ba. Eu n-am donat. Când ai dat la vaccin, bă, tântălaie. Eu n-am avut vaccin. N-am avut o boală cu transmitere. Da, nu vă pot zice și asta. N-am uitat numele unei persoane cu care m-am culcat. N-am. Bine. Aștept o secundă, Paul. Hai mă, stingi becul în cameră la fel că stă aprins. Da, închide-l tu. Hai, adică, nu zici că eu servitorul tău. Ok. N-am mâncat carnea unui animal ucis de mine. Nu. N-am. Doar din magazine. Magazine, da, că de acolo vine. N-am tras un pârț și am învinovățit pe altcineva pentru acest lucru. N-am. Bine, doar o dată cred că, sau nu știu. N-am
leșinat de la băutură. N-am. Niciodată. Niciodată n-am. N-am fost spusă unei intervenții chirurgicale. N-am. Niciodată. N-am făcut pe mine. Da, asta. Asta am făcut când eram mic. Da, la fel. Ok. Hello guys, asta a fost cu toate întrebările. Sper că să facem partea a doua dacă vreți și partea a treia, Sau partea a putem patra. continua acum. Da, hai că continuăm și acum. Uite, hai să continuăm cu asta scurtă. Care? Asta. Da. Ok. N-am făcut pipi când dormeam. N-am făcut plajă la bec. N-am. Bine, doar seara așa poți să zici că ești la dimineață. N-am mâncat de pe jos. N-am, bine, doar dacă e o bomboană care am scăpat-o pe jos și după aia o spăla robinet cu apă. Da. N-am băut spirit. Nu. Niciodată, man, niciodată. Să nu beți spirit. Da. Cred că plante sau nu mă înșel. Dar să nu beți spirit. Dat cu capul de masă. De câte ori încă. Eu la fel. Eu de sub. Tădea auă și mai dă fier. N-am căzut din copac. Am. Uneori mai pic așa cum ar veni. Dar nu pot să zic că am picat numai că așa îmi dor mâine și după aia așa parcă știu că e o iarbă și știi și dacă sunt la o înălțime mică mă arunc și pic. Da. N-am rămas fără bani de mâncare. Nu. Da. Niciodată. Numai mama că... N-am leșinat din cauza alcoolului. Nu. N-am avut primul sărut. N-am. Pe obraz sau pe gură, adică nu înțeleg deloc. Pe obraz, da. Pe obraz l-am primit. Și eu la fel. Dar nu primul care l-am primit, adică l-am primit mai mult. Să vă explicăm. Am văzut un TikTok cu zodiile la primul lor sărut. La câți ani o să primească primul lor sărut. Eu am văzut, nu țin minte bine, că numai la mine, la Leo. Țin minte că era ceva pe la 24-23. Bun. N-am înjurat în biserică niciodată și nici să nu faceți asta niciodată. Dumnezeu ne apără. Țineți cu el. Mai facem o întrebare? Ok, hai că mai facem încă asta și... Nu, hai că scriem. Da. Nu, hai mai 3 și gata. Nu, mai facem până jos, bine? Ok. N-am trimis un SMS-uri. Nu mă pot citi asta. Nu, asta nu puteți. Astea sunt ceva care nu le puteți. N-am. Și nici să nu le ziceți pe YouTube. N-am făcut. Nu ne dați vina pe noi. Baie complet dezbrăcată în mare. Niciodată. Doar bebeluși și atâta tot. Ei doar. Doar când ești bebeluș, atâta tot. Chiulit. N-am chiulit de la școală. N-am. De la școală sau facultate. Eu am chiulit odată, că bine, nu pot să zic că am chiulit, dar mi s-a stricat, știi, că trebuia să zic Paula, lui Paul. No, într-o zi, era iarnă, și n-am mai verificat o mașină de aseară. Și dimineața ne-am trezit, mergeam normal și mă deschide mașina, nu ved de că se deschide, poate au zis că la scoate. Nu știu ce, deschide, dar nu se deschide, trăgea de ea, de portbagaj, nu. Nenea ăla a venit cu ceva să facă o băgat mâna după deschizătoare
Am reușit, doar portbagajul. Dacă ar fi fost deschis și aia, m-aș Dar fi... poate o înghețat. Păi da, o înghețat, că era Iana și nu am verificat-o de aseară. Și o înghețat alea, știi? Numai după aia au reușit să deschidă o ușă. Ok. Am sunat un fost sau o fostă când m-am amenințat. Amețit. Nu, când m-am amețit. Când m-am amețit. Nu, n-am. N-am. Noi suntem copii. Încă n-am iubit. Bine, eu am două, cam vreo 3. Eu am una. Eu am 3. Eu am una. Ok. Dar nu știu pe care să o aleg, că am toate 3 sunt faine. Ok, bun. N-am înșelat nici o dată deloc. O dată deloc. N-am găsit un portofel pe stradă și am păstrat banii. Nu, niciodată. Nu. Dați portofelul înapoi. Așa puteți primi măcar ceva din buget. Da. Ok. Bun, stai să văd unde... Revenim imediat. Revenit. Nu știu, am auzit N-am urcări de pe hol și am zis că-s fetele, dar nu. N-am trimis poze cu mine în impostaze Provocate. Adică provocări din astea n-am. Nu. Niciodată nu o să facem provocări, doar când o să fim. Nu, da. Dacă vreți să știți, noi postăm de când suntem mici și o să ne vedeți până la 30 de ani sau până la 60. Bun. N-am mințit ca să nu merg la o ieșire cu prietenii. N-am. Adică să minci la ieșire. Adică, dar de ce nu m-aș duce? Adică cine nu vrea să meargă în oraș să se plimbe cu băieți? Adică chiar, na. Adică te distrezi. Ok. Al 9-lea nu mă pot citi. Ce-i? Nu, n-am. Bine, putem zice că n-am. Azi la fel. N-am intrat în locuiri unde acestul era interzis. N-am. Doar o dată. Da, doar o dată. Revenit. Doar au venit fetele. Da, adică stai, vă citesc încă o dată, am citit odată, hai că citesc. N-am intrat în locuri unde accesul era interzis. N-am. Deci azi am văzut 2 băieți care intrau, adică au intrat în mănăstire pe accesul interzis. Bă, eu doar o dată am intrat, dar pe ascuns, cum ar veni cu tatăl meu. Știi unde? La biserica aia, știi de unde ne-am luat din alea, știi? Și era accesul interzis la apa aia cu piscini. Acolo eu, anul trecut, am fost cu tata, că nu a fost nicio din aia. Cum era? Din alea. Babe din alea. Nu, noi n-am fost niciodată. Doar o dată, dar nu era nimic surprins. Pești și cu piscine. Era pe cum venea dintr-o piscină în alta și erau, cred că, niște pești. Cam ăsta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, să vă abonați la canal. Pentru că și să apăsați pe butonul de like și subscribe. Că poate că și o să ne ajutați să continuăm și să facem casa mea. Și poate într-o bună zi că noi o să devenim niște gameri. Sau o să postăm. Ok, acum doar o să vă le prezint pe fete pentru un pic. Hai că acum vreau să vă prezint la final. Uitați, pe fete. Vrem și noi să facem dar voi nu puteți să... Bă, pe tabletă poate să poți. Da, o transfer de pe tabletă pe telefon la mami. Ok.
Ăsta de tăi că nu... Oprește vlogul. Ok, cam asta a fost vlogul de azi, sper că v-a plăcut. Eu am fost Paul, Melissa și Alessia. Ne vedem data viitoare! Ciao!